Vă salut, prieteni! Vă salut! Bună ziua, bună ziua, bună ziua! Bună, dragilor, o să așteptăm ceva timp, da? Câteva secunde, în mod ca să se conecteze toți prietenii noștri live aici, împreună cu mine. Bună ziua, bună ziua! Bun venit alături de noi, bun venit, bun venit! Vă salut, bună ziua! Ok. Bun. Cred că o să începem. Am câteva întrebări pentru voi, cei care mă urmăriți. Bună ziua, bună ziua, bună ziua! Salutări, salutări! Văd că se conectează din ce în ce mai multe persoane. Vă salut, bună ziua, bună ziua, bună ziua, bună ziua! Ok. Invitați-vă și prietenii voștri ca să vadă acest live. Întrebarea pentru voi astăzi este: câți dintre voi faceți afaceri în network marketing? Da, vă rog să-mi scrieți chiar și compania. Câte persoane am aici alături de mine care fac network marketing? Știu că am multe persoane care fac diferite companii. Oriflame, Avon, Herbalife. Mai cunoașteți altele? Vă rog să scrieți în comentarii. Vă mulțumesc și de inimioare, dragilor. Vă salut, bună ziua, bună ziua, bună ziua. Se pare că toată lumea este aici online și alături de mine. Nimeni nu are dorință să muncească. Bună ziua, dragilor. Vă rog să-mi scrieți câți dintre voi faceți network marketing. Câți dintre voi? Dar puteți să scrieți și compania voastră, este ok. Nu facem reclamă, dar de această dată este ok, pentru că îmi doresc să știu câți dintre voi faceți network marketing. Așa, văd că cineva îmi scrie și în privat, e bine și în privat, dragilor, mulțumesc. Bun, mulțumesc și de inimioare. Așa, de ce am întrebat acest lucru? Știu multe persoane care fac network marketing și vorbind cu cineva zilele trecute, mi-am dat seama că multe persoane care fac activitate de network marketing au frică să le spună oamenilor din echipă nu. Și în general să le spună oamenilor nu. Ce înseamnă acest lucru? 1. Atunci când cineva te întreabă despre ce merge vorba, Veronica, sau dacă tu faci network marketing și cineva de pe social media ți-a scris că vrea să înceapă afacere cu tine, multe persoane văd că ei nici măcar Facebook nu au, da? Au fotografie fake pe Facebook, nici măcar nu știu cum se scrie acolo un mesaj. Deci, dragilor, nu aveți frică să le spuneți acelor oameni nu. De ce? Pentru că tu știi sigur că nu îl poți ajuta să creezi o afacere online. Și atunci, ăsta nu este egoism, să-i spui unui om nu, pentru că nu te pot ajuta să câștigi bani. Asta este sinceritate. Nu îți spun pentru că știu că nu te pot ajuta. Da? Și atunci dacă vezi pe cineva care are 65 de ani, 70 de ani, care ți-a cerut informație și nici măcar nu știe exact unde să apese ca să scrie un comentariu, unde să apese ca să scrie un mesaj, și tu ești departe de el și nu te poți întâlni în orașul lui, în localitatea lui ca să-l ajuți, atunci ai tot dreptul să spui acelei persoane nu. Și nu avea frică să spui nu. Știți cum e? Multe persoane în network marketing au dolari, da? Dolari în ochi și nu inimă. Dacă faci network marketing, nu contează câți bani câștigi, contează persoana care tu devii. Ok? Deci am vorbit despre acest aspect. Să știi să spui nu unui om atunci când știi că nu îl poți ajuta. Fii sincer, sinceritate. Și al doilea lucru, când să spui nu. În momentul în care ai creat deja o echipă, nu contează cât de mare este echipa ta. 38 de milioane de oameni, 1000 de oameni,
100 de persoane, 5 persoane, sunteți 2 în echipă, nu contează. Atunci când deja ai chat-ul tău de muncă, da? Ai deja persoanele în echipa ta, să nu ai frică să spui nu persoanelor din echipa ta. Ce înseamnă asta? Atunci când ai decis să ajuți pe cineva din echipă să câștige bani și ți-ai luat de la ora 10 până la 12 să dedici timp acelei persoane să câștige bani, asta înseamnă că celorlalți din echipa ta le vei spune nu. Pentru că tu ai focus, energie pe acea persoană care este dedicată 100%, care este învățabilă și este cu tine ca tu să-l poți ajuta să câștige bani. Așa că nu avea frică celorlalți din echipa ta să le spui nu, pentru că dedica timp cu altcineva să-l ajut să câștige bani. Al treilea aspect, când să nu ai frică să spui nu. În momentul în care ai deja o echipă, cât de mică, cât de mare, nu contează, nu avea frică să spui oamenilor nu, că te scot din chat-ul meu, da? Pentru că îmi doresc să fac parte, deci să fac această activitate cu oameni dedicați 100%. Dacă cineva nu este dedicat 100% sau nu este activ în compania ta, sau este numai client și nu este pe partea de business, de ce face parte din chat-ul tău? E nevoie să spui nu oamenilor care îți distrag energia, distrag oamenii, dau exemplu rău din acele chaturi de muncă, de business. Învață-te să spui nu oamenilor care fac parte din chaturile tale de business, învață să le spui nu dacă nu au aceeași energie de undă ca tine, dacă nu au obiective, dacă nu au visuri, dacă nu sunt aici pentru a crea afacere. Dacă sunt pentru a da exemple rele și dacă sunt pentru a defocaliza toată lumea din echipa ta pe ceva negativ, merele stricate vor strica toate merele din acea ladă. Așa că spune nu oamenilor care nu sunt dedicați 100%. Licențiază-ți oamenii din echipa ta dacă sunt negativi. Nu poți crea o echipă mare, nu poți avea un câștig mare, să ajuți oameni din echipa ta să facă bani serioși, să câștige bani serioși pe termen lung, dacă în echipa ta vor fi oameni care sunt focusați pentru a distruge. Dragilor, sper că a fost de folos acest live. Am făcut acest live pentru a te ajuta să spui 3 nu în momentul în care creezi o afacere în network marketing. Scrieți aici în comentarii câți dintre voi fac network marketing și câți dintre voi au întâlnit aceste dificultăți și că a fost util pentru tine acest video. Vă mulțumesc, dragilor, mulțumesc pentru inimioare. Cred că toată lumea nu este la muncă, sunt aici live cu mine. Vă doresc o zi bună și cu siguranță, da, cineva m-a întrebat network marketing, ce anume? Da, te rog să-mi scrii în privat pentru că nu am înțeles bine mesajul tău, comentariul tău. Vă doresc o zi bună și ne vedem în următorul live. Cu tine a fost Veronica Raco.